Făclie de veghe pe umezi morminte, un sunet de clopot în orele sfinte, un vis ce-și moaie aripa-n amar. Astfel ai trecut de-al lumii otar. Trecut ai când cerui câmpie senină cu râuri de lapte și flori de lumină, când norii cei negri par sombre palate de luna regină pe rând vizitate, te văd ca o umbră de argint strălucită, cu aripi ridicate la ceruri suită, pornind palid suflet a norilor schele, prin ploaie de raze, în soare de stele. O rază te înalță, un cântec te duce, cu brațele albe pe piept puse cruce, când torsul s-aude la-l vrâjilor ca aer, argint e pe ape și aur în aer. Văd sufletul scandit prin spațiu cum trece, privesc apoi lutul rămas alb și rece, cu haina lui lungă culcat în sicriu, privesc la surâsuți rămas încă viu și întreb al meu suflet rănit de îndoială: de ce ai murit, înger, cu fața cea pală? Au, nu ai fost jună, n-ai fost tu frumoasă, te-ai dus spre a stinge o stea radioasă, dar poate acolo să fie castele cu arcuri de aur zidite din stele, cu râuri de foc și cu poduri de argint, cu țărmuri de smirnă, cu flori care cânt, să treci tu prin ele, o sfântă regină, cu păr lung de raze, cu ochi de lumină, în haină albastră stropită cu aur, pe fruntea ta pală cu nună de laur. O moarte, e un haos, o mare de stele, când viața e o baltă de vise rebele. O moarte, e un secol cu sori înflorit, când viața e un basm pustiu și urât. Dar poate, o cap un pustiu cu furtune, gândirile mrele sugrum cele bune, când sorii se stâng și când stelele pică, îmi vine a crede că totuși nimică. Se poate ca bolta de sus să se spargă, să cadă nimicul cu noaptea lui largă, să văd cerul negru că lumile-și cerne ca prâz, trecătoare a morții eterne. Și atunci, de-a fi astfel, atunci în vecie e suflarea ta caldă, ea n-o să învie. Atunci graiu-ți dulce în veci este mut. Atunci acest înger n-a fost decât lut. Și totuși, țărână frumoasă și moartă, de racla ta razim eu harfa mea spartă și moartea ta n-o plâng, ci mai fericesc o rază fugită din haos lumesc. Și apoi cine știe de este mai bine a fi sau a nu fi. Dar știe oricine că ceea ce nu e nu simte dureri și multe dureri puține plăceri. A fi nebunie și tristă și goală, urechea te minte și ochiul te înșală, ci un secol ne zice ceilalți o dezic, decât un vis arbă. Mai bine nimic. Văd vise întrupate gonind după vise pândau în morminte ce așteaptă deschise și nu știu gândirea-mi în ce să o stâng. Să râd ca nebunii, să-i blestem, să-i plâng. La ce? Oare totul? Totul nu e nebunie? Au moartea ta, înger, de ce fu să fie? Au, e sens în lume.
tu, chip zâmbitor, trăit ai anume ca astfel să mori? De e sens într-asta, e întors și ateu. Pe palida-ți frunte, nu-i scris Dumnezeu.